Bun, hai că am plecat de acasă. Mergem la Louvre acum. E 9 dimineața, 9:30. Și mergem la metrou. Să vedem. Tot în față, nu? Bă, gata, am ajuns la metrou. Hai să ne luăm bilete, să vedem. Hai că ne dau și biletele. Iei factura? Ia factura. Ia-ți biletul. Și cum se bagă? A, ți-l dă aici. Și ai plecat în jos. Acum. Hai să vedem cum arată metroul. Hai că au venit, fraților, ia uitați-l. Bă, ăsta e? M13? Hă? E doar stația. Ce? E doar stația. Ia vezi, te scrii stațiile aici sus pe astea. Uite, 7 de 0. Cât a stat de 7 de 0? Bun, acum mergem să luăm altul, schimbăm metrou repede. Hai că a venit foarte rapid, imediat. 10 secunde și am ajuns deja. Și am ieșit pe străzile astea mișto, direct. Și aici e intrarea la Louvre. Direct. Am ajuns, oare? Am ajuns la Louvre, cred că, hă? Sau nu știu, aici e? A, nu, încă nu e, hă? Am și ajuns deja. Uite aici Louvre, piramidele francezilor. Și încolo sunt grădinile alea mișto. Ha? Deja au început cozile aici, ha? Tot așa că trebuie să fie. Deja e aglomerat de la prima oră, frate. Hă? Da. De aici se vede și turnul. Uite turnul acolo. Și că Louvre se zice. A doua oară când am ajuns aici. Toată lumea stă să-și facă poze aici, cum ar ține piramida asta în mână. Facem aici una. Da, trebuie să fac o poză și acolo, în parcul ăla. Am văzut că face lumea pe internet poze și acolo. Na. Bă, ai grijă.
Gata, intrăm la rând aici, la Louvre, înăuntru. Uitați câta lume este aici. Imediat dă și soarele afară. A început să se încălzească vremea. Nu? Dă să iasă soarele așa un pic. Din nori. Trebuie să prezint biletele acum. Deci cam atâția suntem care așteptăm aici să intrăm. Îmi cer scuze și eu la lumea asta multă de aici. Mulți turiști, nu știu din ce țări. Hai să înaintează un pic la coadă aici. Avem deja o jumătate de oră când așteptăm, dar încă nu e ora noastră. Imediat intrăm acum înăuntru. Mi-am luat de dimineață bilete. Stai așa, să fac o filmare aici. Te-ai dus jos, e? Hai că am intrat cu brio. Nici nu te-o controla la bilet cum trebuie, nici nimica. Doar o singură dată acolo afară. Mamă, dar e jalici aici, nu mă așteptam să fie așa. E bine că e și cald, deci că am îndurat mult frig. Acum nici nu știu unde trebuie să te duci. Uite cât din astea e aici. Informațion, uite, să-ți iei ghidul ăla. Aici e ghidul nostru. Bun. Au și mâncare sus și băutură, ce trebuie ție, nu? Mona Lisa. Pe aici se intră prima oară, nu? Cred, nu. Te mai verifici aici odată la bilet sau ceva? Am luat o hartă să ne ajute pe aici, prin muzeu. Uite, cam atât e de mare, roată împrejur. Așteptăm și noi să intrăm aici, e full. Control biletul. Gata, și oficial am intrat. Acum încotro să o iei, că poți să o iei și în stânga, poți să o iei și în dreapta, sau tot înainte. Uite, Mona Lisa tot înainte. Mona Lisa tot înainte. Hai să mergem să vedem pe Mona Lisa, tată. Toți aruncă acolo, pe tabloul ăla, numai să vezi. Am luat hartă, dar nu știu la ce am luat-o, că trebuie să te plimbi nebun pe aici. Ce filmează ăștia aici? Așa, hai încolo. Mamă, la cât e de mare, e imens. Nici nu știi unde să te duci. Urcăm și noi scările astea sus. Am statuia aia care o știi, care celebră, nu știu ce statuie. Hai să mergem să vedem și noi ce statuie îi. Să-i facem câteva poze, cum face toată lumea.
Zici că e scoasă de undeva, zici, tot cu piatra asta veche. Hai, către Mona Lisa încolo. Să vedem celebra pictură a lui Picasso, Gioconda. Bun, și aici din nou, iară, cu marmură ca la Versailles. Picturi pe tavan. Picturi foarte vechi, expusă. Mamă, aici sunt picturi religioase. Fai de capul meu. Vreau să văd în ce an e făcut asta. Mai mult de 600 de ani vechime are pictura asta aici. Hai mai încolo. Ai locuri de relaxare unde să stai jos, dacă te doar picioarele. Ia uite, multe religioase aici. Da, uite-te pe tavană un pic. Fai de capul meu ce au pe tavan. Mamă. Icoane vechi, 1360. $1450. Un tablou cu Iisus când se ducea să-l răstănească, 1508 vechime. Toată istoria lumii, cred că e aici pusă, e expusă. Iar picturi. Tablouri vechi de 600 de ani, de 700 de ani. Vă dați seama. O statuie din Egiptul antic, cred că. E asta. Osiris. Picturi cu război din cele mai vechi timpuri ale omenirii. A person in the crowd. Fotografiază și acolo niște tablouri celebre, cred că. Și am ajuns la Mona Lisa. Uitați-o acolo, pe mijloc. Hai să vedem de aproape. Asta e sala cu Mona Lisa. Gioconda. Alu... Nu mai știu cum îi spune lui ăla. Michelangelo, nu?
Hai că am ajuns să văd și Mona Lisa. Deci nu mai sunt pele de găină. Hă? S-a făcut pele de găină? Mamă, și aici e jale. Toată lumea se înghesuie aici. Gata, a făcut câteva poze, ajunge. Nu știu dacă e ceea de taină, nu știu. Uita, mai e imens. Da Vinci a pictat-o, nu curca pe Da Vinci cu Michelangelo, ăla a fost altul din asta renascentist. Mona Lisa, tată, celebra pictură a omenirii. Asta. Tablouri vechi, din istorie. Hai că am intrat iar într-o altă încăpere. Hai de capul meu! Iar Napoleon aici e reprezentat. Cred că când a fost în Rusia aici. Nu știu. Dacă e frig, e zăpadă. Tablou. Scrie ceva aici, 1771 plus. Și aici un tablou celebru, mi se pare că cu Ioana Dark, cred că. O mică curte interioară. Mergem mai departe. Alte săli aici, mamă, ce... Tot felul de personaje din istoria Franței. La tablou ăsta e aici, e cel mai mișto.
Uite aici, răstignirea. Statuile de pe terasă de afară la Louvre. S-a făcut vremea mai frumoasă acum afară, Oleacă. Plin de turiști. Plin. Acum trebuie să mergem acolo, înapoi, ha? Acolo e accesul interzis, dar nu știu de ce. La tavan o să nu se uite nimeni. Trebuie să uite la tablouri, dar la tavan o să nu se uite, ha? Să vadă sculpturile astea în tavan. Câtă tablou. Hai, să mergem. Gata, cred că plec de aici. Mai am nici baterii la telefon, mi-am descărcat toată bateria în muzeul ăsta. Și vreau să mai ajung și prin alte locuri mai repede. Am văzut-o pe Mona Lisa, am văzut câteva picturi celebre, statue celebre, spre alte locații din Paris. Ziceam că plec, dar vreau să văd altceva. Napoleon ceva. Vai de capul meu. Ziceam să plec, ha? O ciratam. Doamne. Cum să plece? Pahare din anii 900-1100. Din aur galben, Goldman, rubine și diamant și safir. safir. Și safiri. Fain. Ce e aici? Coroana regelui sau... Unde își ținea coroana, unde își ținea bijuteriile. Aici își ținea el coroana, nu? Da. Ia uite și coroana aici, Uite și coroana. hai un pic mai...
Coroana de rege al lui Ludovic. Ludovic chiar al 14-lea. Okay, that one is. Sunt reprezentate acolo sus fiecare zodie în parte. Libra, Scorpion, Aries, nu știu ce înseamnă Aries, Pești, mi se pare că, Taurus. Stai și te întrebi cum au făcut detaliile astea aici, cum au pus statuile astea aici, cum au pictat pe tavan. În 1550. 1500. Anul 1500. Nu știu dacă turnau ei sticlă așa la 1500 și aveau pahar ca să frecă. Non mais là, tu sais quoi faire. Mais tire pour Vase de lut. În anul 300-310. Din Italia, aici e din Italia toate artefactele astea de pe vremea romanilor. Uite, sculpturi în piatră, trece la astea. Sculpturi, relicvii în piatră, scrieri în piatră, vechi, mici statuietii. Accesoriile. Panic sunt de Aici suntem la greci. Cică. Da. Artefacte grecești. Oale grecești. Cam așa erau oalele pe timpul ăla. Când beau ei apă. Unde își țineau vinul. Nu? Unde își țineau apa. Cu picturi pe ele. Artefacte grecești. Iară grecești. Castroane grecești la 550, cred că înainte de Hristos sau după. Nu știu, că scrie aici J, că înainte, nu știu ce înseamnă J-ul ăsta. Toată istoria lumii e aici. Au hieroglifi pe ele. Îți arată aici din ce zona Greciei ies luate harta și din Italia. Deci
niște cai reprezentați, pictați pe vasul ăsta. Aici iar coloane grecești, ceva în genul. Aici bijuteriile, aur. Aia numărul 2 pentru Atena. Ama sunt bine. Totul din aur aici. Zaraz tam zobaczymy dalej. Mergem către ieșire, că nu mai am timp să mai stau. Nu mai am timp să mai stau. Trebuie să mă duc să mai vizitez și altceva. Gata, ne îndreptăm spre ieșire. Aș mai sta, dar nu mai am timp să mai stau, că vreau să mai văd și altceva. Am văzut ce era așa mai important. De acum la ieșire. Nu mai am baterie, nu mai am nimic la telefon. O piramidă e întoarsă invers aici, sus în jos. Uite, statul iar în față. Zici tu că aici e ieșirea? Nu mai știu cum să mai ies de aici. Atâta e de mare. Ai, ca un fel de mall aici înăuntru. Bun, am ieșit.